astăzi în scenă picii de la Freestar. Sunt 21 la număr și au venit de la Criuleni ca să uimească juriul cu ce au mai gustos. Salut, copii! Salut! Voi să gătiți o zeamă? Nu! Dar sunteți bucătari? Da! Pietrișoarele astea de la Toboșar? Nu! Hai că n-am înțeles nimic. Viețele nu sunt de la Toboșar, dar ei gătesc, dar nu zeamă. Nu înțeleg. Succes! Salut! Salut! Cine sunteți? Noi venim din orășelul Criuleni și suntem bucătari. Aveți energie? Da! Sunteți gata? Da! Am înțeles. Ce o să ne arătați astăzi? Azi o să arătăm dansul Mămăliguța. Mama, abia aștept. Succes! Mămăliguță, dumneavoastră poftim o gustați. Noi am pregătit-o pentru că suntem uimiți când am vrut să vă pregătim că cred că e foame. Da! Da! Nouă ne este foarte foame. Și vă sunteți bravo și eu mă înclin în fața voastră și vă mulțumesc din suflet. Îmi dai voie să te sărut? Așa. Tu ești băiat sau fată? Băiat? Da. Îți dau o mână caldă. Îți mulțumesc. Eu cred că deja știu, când o să mi se facă poftă de mămăligă, știu pe cine să chem. Eu vreau să o invităm în scenă pe conducătoarea acestei mari frumoase. Să aplaudăm, bravo!
mămăligă și pentru ceea ce ați făcut aici, aveți din partea mea un mare da! Dacă îmi dai și mie o bucățică de mămăligă, trebuie să mă mai gândesc. Până tu te gândești, eu spun da. Unor copii atât de frumoși, atât de talentați și atât de buni bucătari, nu pot să le spun nimic altceva decât